Cred că e o oportunitate unică, cel puțin e singura de care știu și chiar le recomand oamenilor să încerce. Hei! Bun venit la un nou podcast alături de echipele de la Technovation Girls. Astăzi le avem invitate pe fetele din echipa Sugar and Spice. Cine sunteți voi, fetelor? Eu sunt Elisa. Eu sunt Ecaterina. Și eu sunt Ana. Eu sunt Daria. Eu sunt Carina. Cum de-ați ajuns să vă înscrieți în Technovation Girls? Eu nu eram înscrisă de la început, numai că după aceea m-au întrebat prietenele și pe mine, pentru că credeau inițial că este o echipă de 4 persoane, dar după aceea au văzut că este de 5 și m-au întrebat, așa că am văzut și eu puțin despre ce este vorba și mi s-a părut foarte, foarte interesant, așa că evident că am intrat și eu în echipă. Eu am mai participat și anul trecut cu o colegă și din păcate nu am ajuns la Regional Pitch Event, dar a fost un proiect minunat și mi-a plăcut să particip cu ea în acest proiect și am mai participat și anul ăsta și din fericire proiectul nostru a fost unul minunat. Am auzit de la colegii mai mari sau de la prieteni, cunoștințe că e o experiență foarte drăguță și că e frumos așa să ne unim mai multe fete, să ne punem mințile la contribuție și așa o atmosferă foarte plăcută când lucrăm împreună între fete, e foarte frumos. Plus că am auzit de tot conceptul și toată ideea din spatele competiției. Mie cel puțin, fiind mai pasionată de informatică și așa, mi se pare foarte interesant să concep o aplicație și să încerc să fac altceva decât programarea boring pe care o facem la școală. Sunt lucruri noi. Despre ce este proiectul vostru și cum se numește? Proiectul nostru este o inițiativă pentru a ajuta fermierii, pentru că am observat că nu prea există așa mult sprijin pe partea aceasta și am observat că există probleme atât la nivelul României cât și la nivel internațional din acest punct de vedere. Încercăm să luăm produse de la producătorii locali, adică roșii, brânză, tot ce ne putem gândi atunci când vine vorba despre mâncare bio, pentru că acum este și acum trendul ăsta că trebuie să mâncăm sănătos, trebuie să trăim sănătos și cumva, da, există în sate foarte multă mâncare și noi la oraș nu avem acces la mâncarea aceasta așa de mult, deși noi avem nevoie, așa că ce face aplicația noastră? Creăm o conexiune și am construit o platformă în care producătorii locali își pot scrie acolo ce produse au și le pot încărca într-un fel și după aceea o să vină niște oameni care o să le livreze și cam aceasta este ideea foarte pe scurt. În plus, aplicația noastră are și o secțiune unde utilizatorii pot să doneze produsele pe care n-au putut să le vândă organizațiilor care colectează astfel de produse și astfel ajutăm să reducem food waste-ul. De ce ați ales să participați în Technovation Girls? Am ales să participăm în Technovation Girls din mai multe motive. În primul rând, mi se pare că este un proiect foarte interesant și dacă avem anumite pasiuni sau ne interesează un anumit domeniu și nu neapărat o pasiune, dar poate vrem să ajutăm oameni, avem ocazia să ne punem ideile în fața asta în primul rând și mai este a doua parte foarte importantă și este faptul că este Technovation Girls într-un fel și vrem cumva să transmitem mesajul acesta că și fetele pot să facă foarte, foarte bine proiecte, pentru că de obicei atunci când ne gândim la tehnologie este ideea asta că mai mulți sunt băieți și dacă ar fi fost un concurs normal poate de proiecte, toată lumea s-ar fi gândit așa la o echipă de mai mulți băieți care vin, dar tocmai că este Technovation Girls este o chestie foarte bună, pentru că așa o să aibă mai multe fete curaj să vină și să își spună și ele ideile, pentru că poate în mod normal nu ar fi avut curajul acesta. Pentru mine foarte interesant a fost în acest proiect că necesită foarte mult muncă în echipă și de obicei la școală noi suntem obișnuiți cu proiecte individualiste, ca să spun așa. Și în proiectul acesta a trebuit să comunicăm foarte mult, să ne împărțim task-urile și să vedem fiecare pe ce este mai bun. Și pentru mine a fost interesant că de obicei la școală nu neapărat facem proiecte de tehnologie în sensul acesta și ne concentrăm mai mult pe algoritmică și atunci așa am aflat mai multe despre cum ar fi un proiect în lumea reală și în industrie. A fost o decizie un pic spontană. Am aflat de acest concurs de la colegele noastre mai mari și mi s-a părut foarte interesant tot procesul, tot concursul în sine și am zis că noi fiind și un pic mai competitive, am zis că da, sigur, hai să participăm. Și pentru mine a fost o decizie foarte spontană participarea la proiect. Adică eram cu două dintre colegii și am zis că hai să ne formăm o echipă să ne înscriem la un concurs. Nu știam exact ce concurs și am văzut și afișe cu acest concurs prin școală, prin liceu. Erau coduri QR pentru înscrieri și așa știu că s-au înscris și mai multe fete de la noi din liceu.
și am zis, păi dacă avem și competiție, gata, trebuie să ne punem pe treabă. Cum a început aventura voastră în Technovation Girls? Problema foarte mare pe care am întâmpinat-o este că multe dintre aplicațiile la care noi ne-am gândit și ideile pe care le-am avut erau deja făcute. Și ne-am dat seama că o chestie foarte importantă e când faci o aplicație de genul este să o promovezi. Că noi habar nu aveam de celelalte aplicații care existau deja și noi ne-am propus în acest proiect să avem și o promovare foarte bună ca să știe lumea de AgriConnect. Cum a început aventura voastră în Technovation Girls? A început un pic mai lent, aș putea spune, pentru că ne-am înscris prin noiembrie, cred, dacă nu mă înșel, da? Și apoi foarte mult timp nu ne-am prea mai atins de proiect pentru că am fost foarte ocupate cu școala, cu meditații, cu alte concursuri și a durat puțin până să ne apucăm de treabă și de lucru propriu-zis. Așa că prin februarie, cam așa, am început munca la proiect, am venit cu ideea, am început să schițăm cum ar trebui să arate aplicația. Am încercat mai multe metode de a crea aplicația, de a scrie codul. Am și pierdut aplicația la un moment dat și a trebuit să o luăm de la capăt, dar este ok. E bine că n-ați renunțat. Da. Da, și ajunsesem în ultima lună, deja începusem să fim și noi nervoase și stresate, că aplicația nu arăta în modul în care doream noi să arate și parcă deja începusem să fim un pic stresate și așa, dar a fost foarte ok pentru că am lucrat toate și ne-am pus cap la cap și am reușit să o ducem la final și până la urmă chiar a fost foarte ok și sunt foarte mândră de noi toate că am reușit să nu ne pierdem cumpătul. Ce provocări ați întâmpinat voi în Technovation Girls? Păi, în primul rând, am petrecut destul de mult timp la început concentrându-ne pe idei și atunci ne-a rămas un interval destul de scurt ca să implementăm în sine aplicația și atunci a fost un pic mai greu cu time management. Să faci o asemenea aplicație este totuși un proiect destul de amplu și realist vorbind, nu puteam să construim chiar o aplicație completă, așa că trebuia să ne alegem anumite componente pe care să le dezvoltăm mai mult și pe ce anume vrem să ne concentrăm și care este cumva mesajul nostru atunci când o să prezentăm proiectul. Partea de brainstorm și partea când trebuia să facem descrierile, ideile, aceea a fost cea mai grea pentru că nu aveam o direcție propriu-zisă și atunci când ai o direcție sau nu-ți stabilești anumite obiective, e mai greu să te apuci propriu-zis de treabă și să împărțim treaba și la un moment dat cineva trebuia să ia un pic de atitudine și să spună hai să facem asta, hai să facem... Dar n-a fost aceeași persoană întotdeauna. Asta mi-a plăcut, că cineva tot timpul le-a tras și pe celelalte după ea și de atunci, din momentul în care ne-am adunat puțin și am zis să ne facem timp pentru toate, cred că am mers destul de bine și am ajuns destul de repede unde ne-am dorit. Ce lecție importantă ați învățat în Technovation Girls? Pentru mine a fost foarte important că am învățat să lucrez într-o echipă și să comunic mult mai bine cu colegele mele. Aș zice că am învățat foarte multe lucruri, pentru că am și avut multe lucruri de făcut. Am obținut multe skill-uri noi din această experiență, skill-uri care o să fie foarte, foarte folositoare și în viitor atunci când o să merg la o companie sau o să lucrez într-un astfel de proiect. Faptul că am avut această experiență înainte este un lucru foarte benefic pentru că am văzut puțin cum funcționează lucrurile în spate. O lecție importantă a fost organizarea timpului, atât la nivel individual, în sensul că fiecare dintre noi avea mai multe proiecte și trebuia să vedem cum ne alocăm suficient timp și pentru Technovation și pentru alte proiecte, dar și la nivel de echipă. O lecție foarte importantă pe care am învățat-o a fost să privim imaginea de ansamblu cumva, adică și faptul că ne-a pus să gândim un pic în perspectivă, să ne gândim ce putem să facem pentru comunitatea asta, nu pentru noi sau nu pentru domeniul în care avem noi treabă de obicei, de exemplu, nu ne-am legat de zona educației, ne-am dus și mai departe de atât și ne-am gândit din punct de vedere al țării noastre, ce ar fi mai bine să facem noi pentru noi. De aceea cred că o lecție foarte importantă este să nu te lași descurajat și să le arăți într-un final ce poți să faci, pentru că până la urmă gurile rele sunt cei care nu pot să realizeze ce ai reușit tu. Cum credeți că v-a schimbat experiența Technovation Girls, atât ca indivizi, dar și ca echipă? Acum îmi este mult mai ușor să identific anumite probleme sau anumite puncte slabe și apoi imediat după aceea să mă gândesc cum aș putea să le rezolv. Pe mine experiența Technovation Girls m-a ajutat să conștientizez că există foarte, foarte multe probleme în medii defavorizate și chiar și în societatea în care trăim noi. Și m-a făcut să fiu mult mai înțelegătoare și să îmi pun problema chiar cum pot să-i ajut pe acei oameni. Am învățat mai multe despre cum se creează o aplicație și cum se lucrează într-o industrie în echipă și cum își organizează task-urile
Pe plan individual, eu simt că am mai multă încredere în mine și în ceea ce cred și în ceea ce știu, de fapt, și în ceea ce pot să fac, indiferent de descurajările oricui. Și sunt foarte mândră de lucrul ăsta și simt că pot să fac lucruri mai grele decât credeam. Și ca echipă, mi se pare că acum, în primul rând, toate știm cum să ne gestionăm treburile noastre în echipă și în proiectele pe care o să trebuiască să le facem pe viitor și în același timp să înțelegem și pe ceilalți când ne spun că, nu știu, au avut o problemă și n-au putut să fie gata cu un deadline la timp. Acum mi se pare că suntem toate mai înțelegătoare, dar în același timp știm și cum să le arătăm celorlalți în echipa noastră că trebuie să-și facă părțile. Și nu știu, mi se pare că ține foarte mult de comunicare și e un lucru pe care nu prea ai cum să-l înveți din manuale sau la școală, trebuie pur și simplu să ai o echipă și să ai o experiență ca să poți să înveți ce și cum. Voi erați prietene și înainte de Technovation Girls? Da. Iar după experiența Technovation Girls, simțiți că vi s-a schimbat perspectiva legată de prietenie? Eu consider că această experiență ne-a adus mai aproape una de cealaltă pentru că am petrecut mai mult timp împreună și am lucrat împreună. Și mi s-a părut că ne completăm foarte frumos și fiecare știa să facă foarte bine câte ceva. Probabil ar fi fost o diferență mult mai mare dacă nu ne înțelegeam așa de bine înainte, dacă ne cunoșteam cu atâția ani în urmă. Dar nu, n-am simțit diferența. Nu prea, nu. Vă doriți să urmați o carieră în tehnologie după Technovation Girls? Aș zice că da, cu atât mai mult chiar ne dorim să facem asta în continuare. Și înainte de Technovation Girls tot intenționam să am o carieră în informatică, computer science, undeva prin Elveția probabil. Și acum după Technovation Girls sper că cu atât mai tare aș vrea, pentru că știam că o să fie diferită informatica pe care o să trebuiască să o aplic când o să am un job față de informatica pe care o învăț în școală și mi se pare că tot conceptul și toată informatica pe care am folosit-o pentru Technovation ar fi utilă și în viitoarea mea carieră pe care o să o am. Eu, sincer, m-am convins că pot să fac o carieră în cam orice, adică mă gândeam că trebuie să stau foarte departe de informatică pentru că nu eram olimpică la info, dar am văzut că nu se compară ce e acolo și ce e, de fapt, când faci o aplicație. Ați avut un mentor în această competiție? Am avut chiar 4 mentori în această competiție. Cum a fost parcursul alături de 4 mentori? Unul dintre mentorii noștri a fost Alexa Sorina și a fost și ea și ceilalți au fost toți niște scumpi cu noi și ne-au ajutat foarte mult și orice întrebare aveam la orice oră, știu că pe final puneam întrebări la niște ore foarte târzii și cu toate astea ne răspundeau și ne ajutau cu tot ce puteau și ei. Ne-au dat sfaturi, deși noi aveam niște perioade mai încărcate cu școala mai spre final. Înțelegeau și acest fapt, dar în același timp tot încercau să ne motiveze să lucrăm și la proiect și mi s-a părut foarte important că am avut pe cineva care trăgea de noi un pic, totuși să nu lăsăm deoparte inițiativa și proiectul în sine. Mie mi s-a părut foarte drăguț că cum am lucrat noi într-o echipă și fiecare a venit cu ce știam noi mai bine, așa au format și o echipă și a venit fiecare cu ce știa mai bine ca să ne ajute pe noi. Și cumva și au trebuit să comunice și să se înțeleagă între ei. Care este cea mai valoroasă experiență pe care ați trăit-o la Regional Pitch Event? Pentru mine cea mai valoroasă experiență de la Regional Pitch a fost pitch-ul în sine atunci când am prezentat aplicația noastră în față la atâția oameni și la un juriu, pentru că cred că toate am avut emoții, dar am reușit să trecem peste acestea și să avem o prezentare, în opinia mea, chiar foarte frumoasă. Pentru că, până la urmă, în viitor o să mai trecem prin experiențe de acest fel în care va trebui să vorbim despre ideile noastre și să prezentăm proiectele. Mi s-a părut că am învățat foarte multe din această prezentare și chiar mi-aș dori să mai trăiesc o experiență de acest fel. Pentru mine, cel mai frumos a fost că ne-am întâlnit cu mentorii face-to-face după atâtea întâlniri online. Cea mai valoroasă experiență de la Regional Pitch Event mi s-a părut să comunicăm cu celelalte echipe și să aflăm tot despre experiențele lor, pentru că au fost mai mult sau mai puțin diferite de ceea ce am trăit noi și parcursul nostru. Și asta mi-a plăcut, că am putut să comunicăm cumva la același nivel și ne-au explicat ideile lor cu atâta ușurință și ne-au întrebat cum ni s-a părut nouă, ce experiențe am avut și a fost frumos, mi-a plăcut. Care este contribuția fiecăruia pentru proiectul vostru? M-am concentrat pe business plan și să pun în aplicare feedback-ul colegilor, pentru că mi s-a părut foarte important să nu fac totul de capul meu. Eu m-am ocupat de partea de codare alături de Ana, Ecaterina și Elisa, toate am făcut partea de codare. A fost interesant că am încercat să
codăm aplicația de la zero într-un limbaj de programare nou. Cum credeți că aplicația voastră poate influența comunitatea? Poate să influențeze comunitatea de producători locali și fermieri, pentru că prin cadrul aplicației noastre ei pot să-și vândă mai ușor produsele și după ce am stat de vorbă cu mai mulți producători, de prin București cel puțin, aceștia ne-au zis că este foarte complicat să-și vândă produsele stând la stand în piață în fiecare zi și mulți dintre ei nu au accesul sau informațiile necesare pentru a-și crea o aplicație sau a folosi dispozitive digitale pentru a-și promova produsele. Poate fi mult mai benefic și pentru cumpărător, că el nu mai face acel drum la piață și nu mai trebuie să se plimbe pe acolo prin toate tarabele, să-și găsească produsul de care are nevoie, ci doar trebuie să dea un search. Am ajutat în plus și oamenii care poate nu au la fel de multe resurse disponibile ca noi și atunci prin organizațiile pe care aplicația noastră le promovează și aceștia pot beneficia de produse proaspete și sănătoase. Cred că proiectul nostru influențează și comunitatea spre a reduce puțin risipa de mâncare sau risipa de alimente, pentru că atâtea alimente rămân nevândute, cel puțin de la producătorii locali, pentru că noi suntem o țară cu potențial de agricultură foarte, foarte mare și, de fapt, atâția producători intră în faliment atât de ușor și rămân cu tone de produse nevândute. Noi încurajăm prin aplicații redistribuirea lor către asociații caritabile sau case de copii sau de bătrâni sau pentru cei nevoiași în general. Și mi se pare că e bine să împingem comunitatea spre a dona, spre a încuraja cel puțin astfel de întreprinderi. Ce planuri de viitor aveți pentru aplicația voastră? Un plan foarte important este să facem transportul mult mai fiabil. Ne-am dat seama că cu bicicletele nu este tocmai o soluție extraordinar de bună, deoarece nu poți să mergi pe autostradă cu bicicleta sau nu poți să faci distanțe mult mai mari și vrem să găsim o metodă prin care cumva putem centraliza toate produsele și să găsim niște mașini care nu poluează de tare, care să le aducă într-un centru din fiecare oraș și de acolo să le ia livratori cu bicicletele. Pe planul de dezvoltare a aplicației mai sunt câteva funcționalități pe care am dorit să le implementăm, precum posibilitatea de a vedea în timp real când și cum se livrează comanda ta și posibilitatea de a lăsa review-uri pentru ca alți doritori să poată să vadă dacă produsele au fost în stare ok, dacă au fost probleme cu ele. Dacă ar fi să testăm aplicația și ar fi funcțională și am aduce-o la un nivel destul de performant pentru București sau în jurul Bucureștiului, am vrea să ne extindem în țară, am vrea tot așa pe partea de promovare să facem lumea să afle despre această posibilitate prin prezentări, prin social media, prin grupuri de Facebook, de fermieri, de agricultori, de orice, în piețe. Ce sfaturi le oferiți fetelor care doresc în viitor să participe la Technovation Girls? Eu le-aș spune să vină cu o idee și să construiască un proiect despre care chiar le pasă sau să rezolve o problemă despre care chiar sunt interesate. Sfatul meu pentru ele e să-și găsească o echipă în care se apreciază fiecare pe fiecare. Este foarte important să te înțelegi. Iar sfatul meu ar fi să participe la proiect chiar dacă poate nu au așa de multă experiență în tehnologie, să nu se lase demotivate de acest aspect, pentru că este un learning process și sigur se vor descurca. Să nu se dea bătute în niciun caz, adică orice idee pe care o au o să fie o idee foarte bună și să nu se certe între ele. Este cel mai important, pentru că noi fetele putem fi și orgolioase și unele față de altele, pentru că așa, nu știu, cred că am învățat să fim mai bătăioase în general, ca să ne descurcăm și să nu ne lăsăm dobărâte de orice cuvânt sau de orice insultă și de aia e posibil să ne și manifestăm așa între noi, dar trebuie să colaboreze foarte armonios. Pare foarte important să nu se axeze pe o idee fixă, cel puțin la început, până o să-și găsească ideea de proiect, o să fie foarte mult brainstorming, nu știu, o să fie foarte multe lucruri pe care o să trească să le ia în calcul și probabil o să înceapă de 100 de ori de la capăt până să aibă ideea finală. Mi se pare că este foarte important să poată să o ia de la capăt foarte rapid și fără să se descurajeze. Cum pot ascultătorii să afle mai multe sau să sprijine proiectul vostru în viitor?
Ascultătorii pot să afle mai multe despre proiectul nostru pentru că este postat pe pagina Technovation Girls și atunci pot să citească mai multe detalii de acolo, chiar să vadă cum arată aplicația și alte chestii de genul și de asemenea dacă în viitor îl vom face public, atunci îl vor putea downloada. Evident, când o să avansăm un pic cu aplicația, o să și creăm niște conținut pe social media, pe Instagram, pe Facebook, să ne dea follow, să ne descarce aplicația, să ne dea sugestii, să ne ofere informații legate de persoane care ar putea să ne ajute sau de firme sau de metode sustenabile prin care să putem să ne dezvoltăm și noi ca aplicații. Și de asemenea, dacă, nu știu, diverse fundații sau organizații aud de proiectul nostru și vor să ne ajute prin parteneriate, ar fi super util pentru noi. Vă mulțumesc că ați ascultat acest podcast și vă mulțumesc fetelor că ați participat astăzi și că am vorbit mai multe despre aplicația voastră și vă doresc mult succes! Mulțumim!